altor momente aceste foarte grele, pe loc atunci îi se răspunde. Orice îi se întâmplă copilului, maica este foarte ușor sensibilizată. Dacă este într-o cumpănă grea fiul ei, chiar dacă s-a purtat mai rău până atunci cu ea, este foarte grabnic, plin de griji și nu știe cum ar ajuta ca să scape din acel impas. O mamă pământească. Am întâlnit de acestea multe cazuri în viața mea de preot. Mama Mântuitorului Hristos este o mare excepție. Mama lui Dumnezeu întrupat. Însă, fiind Iisus pe cruce, i-a dat Maicii Domnului această ascultare sau această îngrijire din partea Sfântului Ioan. Aceasta este mama ta. Prin această misiune care are Maica Domnului, cel mai greu moment pământesc al Mântuitorul Hristos când era pe cruce răstignit și încredințează ucenicului iubit, Maica sa, Maica Domnului devine mama noastră, a pământenilor. Ea se roagă cu adevărat și mare mijlocitoarea noastră către Dumnezeu. Maica Domnului Sfântul Ioan Botezătorul. Acești doi martori ai Mântuitorului Hristos, care au foarte multă trecere înaintea Mântuitorului Hristos, înaintea judecătorului celui drept. Care adresăm către Maica Domnului, neavând curajul pentru faptele noastre adresăm Mântuitorul Hristos, Maica Domnului mijlocește pentru noi. Doamne, eu care te-am purtat în brațele mele, care te-am crescut, viața ta pământească, ajută-mă în rugăciunea mea și ajută pe acest care se roagă mie. În Acatistul Acoperiuntului Maicii Domnului este acest loc, într-un icos de acolo, în care Maica Domnului se roagă Mântuitorul Hristos, spunând, Doamne, ajută pe cei care mă roagă să mă rog pentru ei. Cuvintele sunt altfel puse acolo, aceasta este ideea. Și se rog cu adevărat și rugăciunea Maicii e primită de Fiul Său, că Fiul Său e Dumnezeu plin de dragoste. Să vă spun o mică istorioară. De la închisoare. Cineva care a fost închis și a stat 20 de ani în închisoare, un tânăr. Îmbătrânit în închisoare. Într-o anchetă extraordinar de grea, și-a terminat răbdarea. Și și-a pus gând să găsească un mijloc ca să-și curme viața. Și-a dus aminte însă
că afară când era, bunica îi spunea că dai un necaz mare să rogi Maicii Domnului. Și am să aminte acest lucru. Și spunea el că de Mântuitorul nu aveam curajul să mă rog, pentru că am și greșelile lui. Că de Maica Domnului, care a fost și ea pământeană ca și noi, m-am rugat. Scurt, o rugăciune la disperare. Maica Domnului, nu mai pot suporta dureri și presiuni care mi se fac aici. Ajută-mă! Să ruga în celulă. Și peste câteva clipe, vine intrând prin ușa înaltă a celulei o făptură în alb cu un prunc în brațe. M-ai chemat. Am să te ajut. Fii în pace. Și a plecat mai departe. Nu l-am mai chemat la anchetă, cu aceea, l-am mutat în alt loc, la Polul Nord undeva, la Vorguta, și toată viața lui, după aceea că a trăit că mulți ani în închisoare, a fost o viață foarte liniștită în sufletul, deși sfinții în afară erau destul de grele din când în când. Maica Domnului l-a ajutat în momentul următor după rugăciunea asta. Această întâmplare o știu după ce care a pățit-o. El mi-a spus-o. Și în închisoare nu se minte. În închisoare spune fiecare ce are curat în inima lui. Mi-a spus bietul om ce a pățit și cum s-a rezolvat problema lui. Așa poate fi Maica Domnului grabnic ajutătoare. Însă rugăciunea să fie cu tot dorul, cu toată ființa, cu toată puterea, cu toată încrederea, la disperare făcută. Și rugăciunea se plăiește în momentul următor. Nu trebuie timp și rugăciuni prea lungi, uneori. Noi avem nevoie de rugăciuni lungi ca să ne potolim noi, să ne adunăm noi, să concentrăm către Dumnezeu. Altor momente acestea foarte grele, pe loc atunci se răspunde. Subscribing to our channel is free and helps us a lot. Don't forget to like our videos and leave a comment. Thank you for your support.